FCSB. De fapt, sunt unica sursă a voastră de încredere care vă va delecta cu această poveste care se petrece într-un cartier al unui oraș de provincie. Blocuri, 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 o băltoacă, o școală, un supermarket, câini și pisici. Oameni cu pungi de plastic în mână, mașini, o fostă fabrică, graffiti, o stație de autobuz, un teren de basket, șine de tren, semafoare, tomberoane, un club și iarăși blocuri, blocuri, blocuri. Și sus de tot, deasupra orașului, vedeți? Trec avioane cu oameni care pleacă sau vin. De acolo de sus, blocurile se văd ca niște puncte prin perdeaua de nori. Iar oamenii care locuiesc în oraș, adică noi, nu le vedem deloc. Ca și cum n-am fi. Eu după amiază normală de septembrie și momentan ne aflăm pe terenul de basket din spatele școlii. Dar ia stați un pic. Ce avem noi aici? Ia uitați-l pe noul nostru coleg Michi. Și ceva mai departe, Lena, care iară se dă cu ruj. Nu mă holbez. Să știi că de astăzi a mărit prețul. Ce preț? S-a scumpit totul cu 5 lei. Scuze, nu înțeleg. 10 lei sărutul pe gură. 20 din ăla cu limba. 25 să-mi dau sutienul jos. Cam scump. Deci zi, vrei ceva? Păi nu prea. Nu vrei nimic? Te calc! Dacă n-ai bani, dau pe împrumut. Dobândă 2 lei pe zi, ca la bancă. Nu, mulțumesc. Ești cumva
gay? Atunci de ce nu vrei să ne salutăm? Că ești dată cu ruj. Și ce? Are gust mișto. Mango cu zmeură. 10 lei pe gură, 20 de lei cu limba. Rujul e făcut din untură de câine. Hai că mai spart! Hinierii prin câinii le dau jos pielea, le scot grăsimea și o fierb. După aia grăsimea ajunge la fabrica de ruj și se pune rujuri ca să întindă mai bine pe buze. Sper că e o glumă! Ce, nu știai? Ești cu vaca! Uite, câinele o să ajungă ruj. Nu cred. Are pic de grăsime. E numai piele și os. Sunt buni și ăștia slabi. Îi prim pentru piele, pentru fabrica de baloane. Poftim? Ce, nu știai că baloanele sunt făcute din piele de câine? Ești mega scârbos! Și tu, că ești dată cu untură de câine pe buze. Nu-ți convine cum arăt? Nu te uiți! Sau pe care? De fapt, ce cauți pe afară? Bebelușii din clasa 8-a sunt de mult în pat la ora asta. Nu, nu sunt a 8-a. Sunt a 10-a. Ai 10-a? Faci mișto de mine sau ce? M-am transferat, că m-am luat aici în cartier. Maica mea e plecată în Italia, iar eu stau la mătușii mei și la unchiul până se întoarce. Mișto. Și maica mea e plecată în Italia, doar că ea nu se mai întoarce. Merg eu de tot. Ai mai fost? Nu. Ci că e nasol. Copiii n-au voie să iasă din casă, pentru că pe stradă sunt tot felul de ciudați care îi răpesc. Pedofili? Da, da, e plin de pedofili. Și mai sunt din aia care e plin pentru nimic ca să-i vândă. Termină! Scuze, dar chiar așa e. Pedofilia. Cuvânt ce provine din greaca veche. Pedos înseamnă copil și filia iubire. Nu-mi zic că ești în 10A. 10B. Îmi pare rău de tine. De ce? Ai picat într-o clasă de retardați. Nu i-am cunoscut încă. Ai chilit din prima zi? Azi nu s-au fost absențe. Nici eu n-am fost. Urăsc prima zi de școală. Eu nu. Doar că... Doar că ce? Doar că mi-e puțin teamă de oamenii noi. Tu chiar ești cu vaca. Sociofobia. Cuvânt ce provine din latină, socialis și greaca veche, ce afectează 4% din populația Europei. Na. Și de mine nu ți-e frică? Nu, doar dacă sunt mai mulți mi-e frică. Nici n-are rost să te întreb dacă ai iubit-o. De ce? Se vede pe fața ta! Ai o față de idiot! Auzi, poți să te rog ceva? Dacă toți e frică atunci când sunt mai mulți? Ce? Să te cari! Am întâlnire cu cineva aici. Ce să vedeți, prieteni? Am mai trecut câteva zile și am ieșit din nou pe terenul de basket ca să ne relaxăm. Dar stați calmi, niciodată nu știm ce bârfe mai aflăm. Exact ce ziceam! Uitați că vine Alex! Zi repede, că n-am timp. Voiam să vorbim despre ce s-a întâmplat. N-am mai vorbit? N-am înțeles bine. Trebuie să-mi explici. Nu e nimic de explicat. Am fost împreună. Și am zis că la școală nu o să mai fim. Uite, asta n-am înțeles. Poți te rog frumos să-mi spui de ce? Te-am supărat eu cu ceva? Nu. Păi, și atunci? E mai bine să o lăsăm așa. De ce? Nu știu. Ia uitați că intră în lumina reflectoarelor Andra, Bobo și Laura! Hei, ce faceți? Nimic. Stai la mate? Nu prea am chef. Oh, nici eu. Mergem la o cafea? Iar mă lăsați în urmă. Hai și tu! Scuze, pot să stau cu voi? Nu. Ce tu uiți așa? Am zis că nu poți. Hai, Valea. Uite-l pe ăsta cum merge. Deci i-a băgat cineva un pepe. Eu lață. Donald, da! Donald! Donald, drățoile! Uite, mă, încă reacționează. Ia să văd, îl nimeresc? Aruncă mingea în direcția lui Mickey! Îl nimerește! Scuze, n-am vrut. Aruncă din nou în direcția lui Mickey! Iarăși îl nimerește! Iar te-am nimerit. N-a fost cu intenție. Bă, eu zic să lăsați în pace. Am auzit că cică unchiul sui polițai. Mă doare. Nu mi-e frică de polițai.
Aruncă cu mingea spre Michi. Îl nimerește pentru a treia oară, vă dați seama? Tribuna e delir! Și acum trebuia să se sune de intrare, dar e tot grevă. Însă Bobo, Alex, Andra și Michi pleacă. Deci, unde mergem? Nu cred că mai vin. Merg la oră. Diseară ne vedem? Nu pot. De ce? Îți faci temele? Am o întâlnire. Cu cine? Îți spun dacă îmi zici de ce ești cu morcovul pus. Pentru că ai fost o vacă, pentru că m-ai mințit. Nu te-am mințit? În vară ai promis că ai să stai cu mine în bancă. Stau în spatele tău. Nu-i tot aia? Nu! Uite. Am promis că anul ăsta stau cu Andra. Dacă stăteam cu tine, se supără ea. De ce ai ales-o pe ea atunci? Am crezut că suntem prietene toate trei. A, tu nu ești prietenă cu Andra. Mereu vorbești nașpa de ea când nu e. Te-ai pus în bancă cu ea doar ca să poți să copiezi mai bine. Stop being such a bitch! Am 7 ani și nicio mașinuță. Așa că îi fur una lui colegul de bancă. El oricum are vreo 25 în total. Când ajung acasă, o ascund sub pat. Seara, aud multe, multe sirene de poliție afară și după aia, aud cum sună la ușă. Au venit să mă ia că am furat mașinuța. Aștept, aștept, aștept. Aștept să intre în camera mea și să-mi pună cătușe. Aștept, aștept, aștept și în camera mea nu intră nimeni. La ușă a fost doar o vecină. Poliția nu vine. Nino, Nino, Nino! Nici mâine, nici poimine, nici răspoi mâine, nici peste lună. Sâc! Am 4 ani și mi-o frică îngrozitoare de aspiratoare pentru că sora mea mi-a spus că aspiratoarele înghit copiii răi. Și tu chiar ai crezut-o? În spatele canapelei din sufragerie, acolo e palatul, acolo e palatul meu. Sunt atât de mică încât mă pot ascunde fără să observe nimeni. Atunci când sora mea dă cu aspiratorul ca să nu se audă cum tata mă și mama se ceartă, cum țipă, cum spar pahare și trântesc uși, eu sunt în spate. Unde am adunat stagnolul de la mai multe ciocolate și îmi fac din el o coroană de... Am 6 ani. O țigară scurtează viața unui om cu 14 minute. Minutele ies pe gura oamenilor atunci când aceștia scot fumul. Eu mă duc cu mai multe sticle din plastic la cafebar, la parterul blocului, unde oamenii stau la mese și fumează. Prind minutele în sticle și le pun dopul. Pui dopul la oameni sau cum? Minutele o să-i le dau lui Bunny, ca să trăiască mult și să nu moară niciodată. După amiaza, când ea doarme, deschid deasupra ei sticlele. Am 12 ani. Seara, sub plapumă, mă sărut cu ursulețul de pluș și mi-închipui că e Matei din blocul turn albastru. În burta mea e un fion electric. De fiecare dată când îl văd pe Matei, fionul se aprinde și dă căldură în tot corpul. Am 5 ani și deasupra patului meu e un poster cu nene brune care zâmbește. Mătușa mi-a venit în vizită. Când dă să mă pupe, simt un miros de detergent combinat cu un de țigară. În loc de sprâncene, are deasupra ochilor 2 linii subțiri făcute cu un creion maro. Tata! Spun și arăt spre poster. Nu, dragă, cum să fie talcătul? Ăla e Alenderon, spune mătușa mea și râde. Linele deasupra ochilor se întind. Eu mă bucur pentru că numele Alenderon mi se pare tâmpit, iar nenea Brune nu pare prea de treabă și nu vreau să semăn cu el. Atunci, unde e tata? Întreb. Și mătușa mi-a spune... Nu toți copiii au tată! Am 9 ani. Pe tavanul deasupra patului meu sunt lipite
4 autocolante albe în formă de girafe. Ziua nu se văd, dar noaptea luminează. Sunt girafa tată, girafa mamă, girafa soră și girafa eu. Hei, sunt Andra, hai! Am 10 ani și o colegă îmi spune că dacă nu poți să-ți cuprinzi încheietura de la o mână cu două degete de la cealaltă mână, înseamnă că mai târziu o să fii grasă? Hei, vezi că te-ai prins? Ce-mă? Am 6 ani și 8 luni. Vecinul de la 2 e întins pe trotuar lângă cafe bar. Până să vină ambulanța, fug în casă și iau o sticlă plină cu minute pe care o deschid asupra lui. Atunci apare mama care îmi smulge sticla din mână și țipă: treci înapoi în casă! Acasă mă uit pe geam cum vine ambulanța și leapă vecinul de la 2. Mama nu m-a lăsat să-l salvez. Nu l-am mai văzut niciodată. Din cauza ei a murit. Am 14 ani. Eu și Matei ne sărutăm de adevăratelea în scara blocului turnal vostru. Când merg acasă, am fața lipicioasă și plină de scuipat. Am 6 ani. Mătușa a mințit. La televizor a spus că toți, absolut toți copiii au tată. Am 12 ani. Mama ne-a luat pe mine și pe soră mea și a plecat de acasă. Înainte să plecăm, am dezlipit de pe tavan girafele. Le-am lipit cu arace pe tavanul din noua noastră locuință. În prima noapte e frig. Toate trei ne găsim pe canapea roșie și încercăm să dormim. Pe tavan, 4 girafe strălucesc în întuneric. Am 15 ani jumate. Pe ultima pagină din caietul de bio e o listă cu toți cu care m-am sărutat. Cu tot cu data la care s-a întâmplat. Până acum sunt 5. Am pus pe urmă băieții și am mai făcut un rând și pentru fete. Acolo am pus-o pe Cristina, o fată cu care m-am sărutat într-o noapte în prezident. Pe bune, frate! E la fel ca atunci când te săruți cu băieții, doar că na, nu se aprinde fionul. Am 13 ani. Vreau să divorțez de mama și de tata. De bunica nu vreau să divorțez. Ea e pe locul 1. Pe locul 2 e Alex și pe 3 încă nu e nimeni. Când eram în burta ei, mama a avut un vis. Era noapte și avea aripi și zbura prin tot orașul și la un moment dat a ajuns la o casă mare de tot, cu multe, multe ferestre mici, luminate, și în spatele fiecărei ferestre era câte un copil. Atunci mama s-a uitat printre ele și a văzut un băiat îmbrăcat în frac și cu papion care cânta la pian. Erai tu, mi-a spus. Atunci te-am ales. Am 7 ani și mă joc cu păpuși Barbie. Să lăsăm prostiile. Ia să vedem ce se mai petrece în clasă. După ore, știți și voi că se întâmplă chestii palpitante. Dar, na, acum mai greu. Ia să vedem dacă totuși găsim ceva. Unde-i mediaca? Nu știu, man, ce mă întreb pe mine? Era pe cuier, acum nu mai e. N-am văzut nicio geacă, hai, Valea. Te rog frumos să-mi spun de ei. Băi, Donald Duck, eu nu mă mai bate pe mine la cap cu geaca ta. Hai, dispari. Ce mai aștepți? Dizolvă-te în aer. Devină invizibil în pana mea, nu mai pot să te văd. Ești rupt cu spumă. Du-te aia ta acasă. Mi-ați ascuns geaca. Tu ești tâmpit? De câte ori să-ți zic că n-am văzut nicio geacă? Vreau să-mi dați geaca înapoi, că altfel ați spus-o. Poftim? Am zis că vreau geaca. Nu, ai mai zis ceva. Repetă ce ai spus sau îți bag un pumn de zboară pe geam. Vă rog să-mi dați geaca. Bă, creier de găinet, crezi că glumesc? Îl apucă de gule! Am zis să repeți. Am zis să-mi dați geaca înapoi, că altfel... Altfel ce? Altfel ați spus-o. Iau-ți la el, ce tupeu are, man. Auzi, băi, fata! Dacă mai vorbești o singură dată așa cu noi, ești mort. Acum apucă de ureche! Acum îți cer scuze. Scuze? Nu așa. Spui, vă rog să mă iertați. N-o să mai vorbesc niciodată așa cu voi. Vă rog să mă iertați. N-am să mai vorbesc niciodată așa cu voi.
Hai, mă, zi unde era hatul ăla de geacă. Vrei să spun unde e geaca? Mm-hmm. Păi să-ți explic și eu la mor ce descompus ce ești. Geaca ta nu-mi place. E urâtă cu spume. Așa că am aruncat-o. Caut-o în gunoi, vezi, poate o găsești. Fii atent, man. De acum, cu noi vorbești frumos, ne-am înțeles? Ce să faci? Așa e când vine iarna. Îngheață bursele și cu ea distracția. Dar noi, ia ghiciți, suntem tot pe terenul de basket din spatele școlii. Care ce să vedeți? E gol, că e grevă. Michi, văd că stă abătut pe bancă. Și ia uitați că vine Elena. Ce naiba cauți aici? Mi-e frică să merg acasă. Ce s-a întâmplat? Mi-a lipit geaca cu supercul de scaun. Au zis că au lipit-o acolo ca să nu o pierd. Eu nu o pierdeam, doar că o aruncam mereu la coșul de gunoi. Ia, dă să văd. Nu cred că se mai poate repara. Lasă că te aduce moșoara dacă ai fost cu minte. O să mă moare, nu. O porți invers și nu se prinde. Oricum era o geacă de căcat. Albastru deschis e o culoare penală. Nu știu ce să fac. Ai putea să stai puțin cu mine. De ce? N-am cu cine sta. Na. Laura și Andra cică învață, ce să spun, greu. Oricum de la o vreme nu mai am ce povesti cu ele. Știi ce? Nașpa e să vrei să faci tot felul de chestii. Păi și să n-ai cu cine. Nu știu, n-ai de unde să știu. Hai un pic mai acolo să nu ne vadă cineva. Vrei o țigară? Nu. Fii atent. Dacă te apuci să povestești la școală că am stat cu tine, nu mai vorbesc în viața mea cu tine. Ne-am înțeles? Fumatul îmbătrânește celulele nervoase. Țigările conțin peste 4.000 de substanțe chimice nocive. Uite, de exemplu, formaldehida, care se folosește pentru conservarea cadavrelor animale. Lasă prostiile. Simt ceva de tine. Ce faci tu toată ziua? Citesc chestii pe net. Aha, înțeles. Vedeta preferată ai? Nu. Hai că de cineva tot trebuie să-ți placă. Nu-mi place. N-ai niciun poster pe perete în cameră? Ba da, am. Cu Alain Delon. Cine mai ești ala? E un actor francez. N-am auzit în viața mea de el. E destul de cunoscut. E, cum pare că n-a auzit nimeni în școală de el. O fi vreun ciudat de-al tău. Mie îmi place de Rihanna. E cea mai genială. Nu prea e genul meu. Nici tu nu ești genul ei, pompariu. Mă gândesc mereu că semănăm la perfecție. Nu la față, mă refer. La felul de a fi. Și ce zic? Semănăm că n-avem noroc la bărbați. E chiar așa de nașpa închitul de ți-e frică de el? Azi noapte am mers la baie și l-am auzit cum vorbea cu un șoaptă cu mătușa mea în bucătărie. El a spus că am cam exagerat la cașcavalul azi dimineață. A întrebat-o dacă știe cât costă un cașcaval rotund. Costă 25 de lei. A zis că a mâncat cașcaval de cel puțin 12 lei, adică jumătate de bucată. A mai zis că a adunat prețul la tot ce mănânc într-o zi și i-a dat peste 50 de lei. Și că asta înseamnă că consum 1.500 de lei doar pe mâncare. Și că maica mea trimite doar 200 de euro din an în Paște și să rezolve cumva mătușa mea, că nu e treaba lui să plătească pentru mine. Și atunci mătușa mea a început să plângă și el a spus că n-ar fi spus nimic dacă nu exageram și mâncam o bucată așa de mare. Ea a spus că sunt doar un copil și el a zis că n-are nimic cu mine, că n-am nicio vină, că e de vină maica mea că nu trimite destui bani. Nasol, nu știu cum rezisti acolo. Și ce-aș face în locul tău? Ce? M-aș sinucide. Noi ne aflăm din nou la școală, tineri, și de această dată liniștiți. Suntem în toaleta fetelor. Dar de ce intră Michi aici?
și intră și cu o pungă în mână. Normal că omulețul ăsta nu poate să facă nici măcar un pas fără să-l încolțească Alex și Bobo. Stai așa, man. Unde crezi că te duci? Asta iarăși se închide în Buda de fete să se ascunde de noi. Ia, stai un pic. Ce ai în pungă? Dă-l încoa. Ce are pe el? Șuncă cu cașcaval și cu castravete murat. Bun, man. Ia uite la rățui ce sandwich și-a tras. Nu ți-ar fi ție rușine să vii la școală? Și nu ne dai și nouă să gustăm din sandwich-ul tău? Mergeai la Budă să mănânci pe ascuns. Facem schimb, da? Îmi dai sandwich-ul tău, ți-l dau pe al meu. Și chiar din buzunarul Geci. Da, uite-te. Păi, asta-i cremă Nivea, man, ești nebun. Ce pute. Dar îmi face bine, îmi faci niște ketchup. Și toarnă să pun lichid în sandwich. Hai, lasă că n-am pus mult și lasă așa. Tu ține de 6 să nu vine cineva. Suntem băieți de treabă și facem schimb. Ne-ai dat sandwich-ul tău, ți-l dăm pe al nostru. Cum spui? Cum spui? Spui mulțumesc! Că-ți f***! Ia să aud. Mulțumesc! Mulțumesc! Nu așa. Mulțumesc! Mulțumesc! Așa. Vezi că știi? Acum ești băiat cu minte și mănânci. Și îl forțează pe Michi să mănânce sandwich-ul. Așa. Vezi că ești băiat bun? Ai păpat tot. Vai de mine, dar chiar am mâncat tot! Cât de prost poate să fie! Și vai. Acum, după orice masă, merge și o băutură fină. Bobo, îi dă repede un pahar de plastic. Un pahar. Bea, hai o dată. Ce-a pus acolo? Apă din Budă! Oh, deci mă dorim furtă să râd! Acum se aude sonăria mută. Alex, Andra și Laura fug. Michi rămâne aici și se închide într-una dintre toalete. Ce om zăpăcit! Și uitați că Bobo-i bate la ușă. Deschide, că nu-și fac nimic. Ești ok? Ți-e rău? Chem salvarea sau din astea? Deschide, te rog eu mult, că vreau să vorbesc cu tine. Nu deschid. Te rog eu mult. Spune prin ușă. Uite care e treaba. Te scap de Alex. Îi spun să te lase în pace. Te lăsăm amândoi în pace. Îmi dai iPod-ul și te lăsăm în pace o lună. Nu cred. Mă jur. Și după ce trece o lună? După aia mai discutăm. Două luni. iPod-ul și mă lăsați două luni în pace. O lună are 4 săptămâni. Asta înseamnă 20 de zile de școală. Ori 2 face 40. Tu chiar crezi că jegul ăla de iPod face cât 40 de zile? Deci mi-l dai sau nu? Și dacă tot nu mă lăsați în pace? O să te lăsăm, mă jur. Vă puteți imagina cât de disperat e? Chiar îi secoară iPod-ul pe sub ușa de la toaletă. Și ce șmecher merge și își pune căștile. Senzație, nu-i așa, fetelor? Acum, transmitem dintr-o nouă locație de senzație. Club President. Auzi, nu vrei să mergi la baie să te schimbi? Hai, te rog eu frumos! Oricum arăt ca naiba. Arăți ca naiba că ești îmbrăcată de modat. Să vezi dacă ți-ai fusta! Și dacă te machiezi! Nu! Dacă o să te mai îmbraci așa, n-o să se uite nimeni niciodată la tine. Și nici n-o să te sărut vreodată. Stă bine în fustă. Mai trebuie să slăbesc. Apucă-te de fumat! Nu pot! Mă țeapă-n piept. Fii puțin afară, te rog. Ce credeți, că o noapte în club e una fără peripeții? Nu prea cred. Laura și Alex văd că ies. Ia să vedem ce au de discutat de acești doi porumbei. N-ai mai răspuns la niciun mesaj. Nici ieri, nici azi. Care e faza? Cred că vreau să ne despărțim.
Mai zi o dată, că n-am auzit bine. Ba, ai auzit. Ce s-a întâmplat? Nimic. Mi-am dat seama că nu am timp acum de o relație. Trebuie să mă apuc serios de învățat, că vin tezele. A, și eu te încurc, sau cum? A, nu, nu, nu e doar asta. E și că... Nu sunt destul de bun pentru tine. Nu e asta. Ți-e rușine cu mine, nu? Nu. Ai făcut-o intenționat să-mi strici revol? Uite care-i faza. N-am vrut să zic azi. Am vrut să mai las câteva zile, dar sunt răcită și mă doare gâtul și nu prea am chef să mă sărut. Meci mai prost pentru Alex, ca cele din Superliga de fotbal. Am dormit 2 ani cu mama și cu sora mea pe canapeaua roșie care se întinde. După aia, sora mea a plecat și a găsit de lucru și s-a mutat cu un tip. Am mai dormit 1 an cu mama pe canapeaua roșie care se întinde. În ziua în care a plecat, am dezlipit de pe tafan girafa mamă. Tata a plecat fix de ziua mea, când făceam 11 ani. Da, se vede. De-aia ții minte fix data la care s-a întâmplat. Era ziua mea și a uitat să-mi cumpere bomboane ca să dau la copiii din clasă. Și când i-am zis că a uitat, în loc să recunoască, a început să o dea la întors, că de-aia pleacă. Orice copil, când e ziua lui, duce bomboane la copiii din clasă, altfel râd ceilalți de el. Și acum contează și ce bomboane duce, că nu poate să ducă orice bomboană. Adică, frate, dacă tot e ziua ta, atunci te respecti. Acum nu zic că trebuie să duci bomboane cu Nutella înăuntru, dar oricât, măcar să fie umplute cu ceva. Nu așa, goale pe dinăuntru sau cum aducea Ionel, bomboane de pom pe care încă se mai vedea ața cu care au fost prinse. Că ziua lui era fix atunci când aruncau oamenii brazi la gunoi. Adică dacă te respecti, frate, atunci aduci bomboane luate fix pentru ziua ta, nu pentru alte sărbători. Da? Oricum mai bine bomboane de pom decât nimic. Și eu în ziua eu nu aveam nimic. Și el avea un geamantan nou albastru pe roți care sclipea. Deci a avut bani de un geamantan și nu a avut bani de niște bomboane. Și în ziua aia nu m-am dus la școală de rușine. Dar după ce a plecat, am vândut casetofonul cu CD la un băiat din blocul vecin. Și am cumpărat o cutie mare cu bomboane Merci. Alea sunt bomboane numărul 1. Bomboane de bomboane, frate. Și a doua zi la școală, i-am servit pe toți. Și mi-am dat seama că nu trebuie să ai încredere în nimeni. Aveam 11 ani și o zi. În cutia din dulapul bunicii sunt niște pantofi de lac mărău închis eleganți. Bunica nu i-a încălțat niciodată, dar câteodată îi scoate din cutie și ilustrește cu o cârpă. De ce ții pantofi în dulap și nu îi încalzi niciodată, am întrebat-o. Sunt pentru atunci când o să plec dincolo. Ce că spune? În Italia e foarte frumos. Italienii sunt oameni chiar foarte deștepți, pentru că ei au inventat pizza. Ca să aibă voie să facă pizza, toate pizzeriile din lume trebuie să plătească o parte din banii câștigați Italiei. Toți banii care ajung în Italia se împart la italieni. Așa că toți italienii sunt foarte bogați de pe urma pizzei. Pentru că toți sunt bogați, nu mai muncește aproape nimeni. Dar, pentru că cineva trebuie să mai facă și muncă, italienii au chemat... cine? Românii! Mama se uită la emisiune copii care cântă. De ce nu te uiți și tu la ei? Eu merg în camera mea și torn 2 tuburi de Super Glue între clapele de la pian ca să mai cânt niciodată. Bărbatul din post îmi face cu ochii. Când mi-au spus că vor să plece, m-am bucurat! Am numărat zilele. Pentru fiecare zi, am pus câte o cruce pe un pătrățel din caietul din mate. Când s-au umplut 5 rânduri, au plecat. După ce a plecat mama, a trebuit să mă mut cu sora mea și cu prietenul ei. Pe tavanul din noua mea cameră am lipit girafa tată, girafa soră și girafa eu. Pe
pe mama, am decupat-o din toate pozele. Fața ei am rupt-o în bucățele mici, mici, mici și le-am dat drumul de pe bloc. Câteodată, bunica vede oameni mici cu pălării care ies din ghiveciul de flori. Când am ajuns de la școală, într-o zi, bunica era în sufragerie pe fotoliu și se uita în tavan. Ce s-a întâmplat, am întrebat-o. Uite pe lampă, a spus. Sunt niște oameni mici cu pălării. Spune-le să se dea jos. Am ajutat-o să se ridice din fotoliu și i-am spus că nu e nimeni acolo. Când m-am mutat la unchiul și la mătușa mea, a luat poster cu mine. A lipit deasupra patului. Crezi că mama se mai întoarce? L-am întrebat pe bărbatul din poster în prima seară. Nu cred, a spus. A plecat pentru că ai stricat pianul, pentru că nu ești talentat și pentru că nu o să apară niciodată televizor. De când au plecat, am pus câte o cruce pe un pătrățel din caietul de mare. Am umplut deja 2,5 foi. Mulți părinți au plecat să muncească în Italia. Dacă nu ar mai mânca nimeni din lume pizza, nu ar mai ajunge niciun ban în Italia și toți italienii ar fi săraci. Ar trebui să se întoarcă la muncă și românii ar fi dați afară și s-ar întoarce în țara lor. Eu nu mai mănânc pizza pentru că vreau să se întoarcă toți părinții acasă. Și pentru că pizza are 1200 de calorii și în graș. Andra, casa așa se află. Lumina de la bucătărie rămânea aprinsă toată noaptea. Mama stătea la masă și se uita în gol. A stat așa în fiecare noapte. Timp de o săptămână. După aia a plecat și ea. Păi de ce să stea loc? Ajungă la aici.
se fac îngeri, gen. Ăia care se sinucid, nu ajung. Nu-i adevărat. Copiii ajung, indiferent de ce fac. Au uit, gata, gata. Schimbăm subiectul că e morbid. Am fac tatuaj. Rian are 21 de tatuaje. Ia cum a putut? Și ce s-a pierd? Un avion. Unul mic. Uite, aici. Știi? Fata acolo doar e ca naiba. E pielea subțire. Nu, serios. Fă-ți pe gleznă. E mai sexy. Eu, dacă aș fi, mi-aș tatua numele persoane iubite. Adică numai inițialele, nu tot numele, Doamne. Și care sunt inițialele? Secret. E, am crezut că noi nu avem secrete. Lasă o fată în pace. Când o să vrea să ne spună, o să ne spună. Sper că ai să spui dacă te pup cu Bruno. Dai seama. Nu o să fie oricine. O să fie persoana de care îmi place. Și dacă el nu vrea, o să aștepți la nesfârșit? O să fie, știu sigur. E, dacă o să aștepți atâta, o să ajungi în clasa 11 și tot n-o să te săruți. Nu contează, aștept. Lol. Așa ziceam și eu de Matei când eram mică. Care Matei? Ăla din bloc cu turn albastru. Ăla care sărută nașpa? Da! Sărută cel mai nașpa dintre toți, efectiv. Și care sărută cel mai bine? Alex! Normal! Nu-i așa, Laura? Nu știu. Tu știi mai bine doar. Te-ai pupat cu mai mulți. Să mor tu! Păi, poate sunt și alții care sărută mai bine decât Alex, de care eu nu știu. Și de ce ar trebui să știu eu? Hai mă, că toată lumea știe că i-ai încercat pe toți. Hei, stai un pic! De când am ții tu mie evidența? Nu-ți țin evidența. Toată lumea știe că dintre a șasea te pupi pe bani cu băieții pe terenul de basket. Și ce? Te-au văzut toți. Fac ce-am eu chef! Oricum, Alex n-ar fi niciodată cu tine. De unde știi? Spune chestii nașpa de tine. Ce chestii? Nu contează. De ce minți? Nu mint. Atunci zici ce chestii spune! Că ai făcut-o deja cu jumătate de clasă! Oh. Dragă jurnalule, azi am salvat pe mobilul meu o poză făcută în Photoshop. Era o poză cu el de pe Facebook în care m-am pus și pe mine. Cred că ne stă bine împreună. În fiecare seară, înainte de culcare, o să mă uit la poză până adorm. Sunt așa de fericită. Dragă jurnalule, azi am ieșit cu băieții din clasă la biliard și am râs mult. A fost așa de bine că m-am gândit, dacă e doar un vis, dacă nu mai mă bagă nimeni în seamă mâine pentru că sunt grasă! Dragă jurnalule, știu că nu e frumos, dar câteodată îmi vine să-i pun o bombă sub banca Laurei. Mie? Dar ce am făcut eu? Se poartă atât de urât cu A. Și eu nu mă comport urât cu nimeni, eu sunt foarte urât. El merită pe cineva care să-l iubească, nu pe cineva care să-și bată joc de el. Nu-i bat joc, frate, ce-i cu asta? Poate să ia pe toți ceilalți, dar de A să nu se atingă. Dragă jurnalul, astăzi a stat lângă mine când am dat lucrare de control la chimie. A stat așa de aproape că i-am putut simți parfumul. La un moment dat i-am arătat ce am scris, că nu știam, și s-a plecat așa de aproape că i-am putut ameți de fericire. Cred că m-am făcut foarte, foarte roșie. A fost cea mai frumoasă zi din viața mea de până acum! Neinteresant, bla bla, interesant,
Ia, fiți atenți. Astăzi stăteam la geam cu mai multe fete și băieții ne-au dat note pe fundul. Am crezut că o să iau cea mai mică notă, dar am luat 8,50, 11 la cu 3. Vai, ce să-i zic! Asta înseamnă că arăt bine. Asta înseamnă că e posibil ca și lui A să-i placă de mine. Îi place nimănui de ea, ce sigur. Ieri mi-a zâmbit așa de frumos. Mi-aș dori să nu existe weekend și nici vacanță. Să fie numai școală ca să-l văd în fiecare zi. Cine e ea? Sunt eu? Foarte, deci nu-mi vine să crezi, sunt eu. Dimineața mă dau jos în pat. Vreau să iau duce pe mine, că îmi dau seama că nu mai e în cap un duce. Încerc toate hainele din dulap. Nu mai îmi vine nimic. Cămașa de noapte mă strânge din ce în ce mai tare. Nu mai pot să respir, simt că mă sufoc. Cămașa plesnește pe mine. Mă uit la încheieturile mâinilor care se umflu din ce în ce mai tare. Eu mă fac din ce în ce mai mare. Mă umflu ca o minge de plajă. Încerc să ies pe ușă, dar nu pot, sunt prea grasă. În curând n-o să mai încap în cameră. Deja nu mai am loc de pace de dulap. Imediat o să spar pereții de cât de mare m-am făcut. Imediat o să dărâm blocuri. Sunt cea mai grasă femeie din lume. Sunt cea mai grasă ființă din univers. Sunt un balon imens care își ia zborul și în zbor mă mai umflu de încă 10 ori, de 100 de ori, de 1000 de ori, până fac punc. Ai vorbit cu ea? Nu vreau să vorbească cu nimeni, înțelegi? Nu vrea să iasă din casă, nu vrea să vină la școală, nici din pan nu vrea să dea jos. Dar au trecut 3 săptămâni, ce n-ai luat? Nu o să împinge nimeni dacă nu vrea. Maică-sa ce a zis? Și-a luat concediu fără plată ca să stea cu ea. De ce? E frică să nu facă vreo prostie. Mă jur, dacă știam că o să iasă așa nasol, să le ia dracul de jurnal. Maică-sa a zis că are o depresie. Cât de grav e? Crezi că-și mai revine? De unde să știu eu? Ce? Sunt doctor? A întrebat de mine? Adică cum? Adică i-a zis lui maică-sa că am citit eu din jurnal în fața clasei și așa? În porno. Deci nu s-a făcut. Bă, ce dracu i-a trebuit proastei să-și ia jurnalul cu ea la școală? Dacă și-l lăsa dracului acasă, nu se mai întâmpla nimic și tătea așa liniștit. Proasta naibă. Mi-am tatuat un avion. Vrei să ți-l arăt? Da, de ce ți l-ai făcut acolo? Că nu se vede. Ca să vadă numai cine vreau eu. Aha. Cred că mă împac cu Laura. Poftim? A zis că vrea să se împace cu mine. Păi, și noi? Noi ce? Am crezut că suntem împreună. Păi, nu mai sunt, o să plouă. Să plouă, că de-aia nu mă interesează. Oricum mă duc acasă. Mi-am tatuat un avion. Vrei să ți-l arăt? Dacă vrei. Uite. Ca lumea. Într-o zi o să ajung și într-un avion, sigură. Și o să trec fix deasupra blocului tău și o să te scui și tu o să crezi că plouă. Nu poți să deschizi geamul în avion. Nu te las. Serios? Cred de proastă mă crezi? Mori în 4 secunde, dar diferența de presiune atmosferică, frig și lipsă de oxigen. Prietenul soare m-am sărătat aseară. Aseară, în sufragerie, ne uitam la un film, m-a tras către el și m-a sărutat. Și?
Și-a fost nașpa. De ce? Pentru că eu n-am vrut. De ce? Pentru că are 31 de ani și e cu sora mea. Ok. N-ai cum să înțelegi. N-ai de unde să știi cum e. La măcar asculți. Și nu spui la nimeni. Parcă văd pe Laura ce față ar face. Ar zice că eu m-am dat la el. Sau Andra. Cred că n-a fost în viața ei cu un tip. Da, ea oricum nu mai este în casă. Auzi, am și eu. De ce nu te aperi că fac ăștia mișto de tine? Nu știu. Du și tu în ei! Nu pot. Acasă, în cameră, îmi vin 100 de idei, ce să le zic, și la școală parcă mă blochez. Înseamnă că merit să facă mișto de tine. Ți-o cer. Ca să impresionezi o fată, nu-i de ajuns să fii cel mai tare tip din școală. Trebuie să fii cel mai cool tip din univers. Trebuie să faci ceva ce n-a mai făcut nimeni. Așa spune bărbatul din postă. După masa de prânz, stau cu mătușa mea pe balcon și vedem cum sora sa iese din blocul de vis-a-vis cu două plase pline. Se duce la spital la măsa, spune mătușa mea. Și au băut mințile, săracele fete. Tipii care dau goluri și care nu-și fac niciodată temele, care scuipă pe jos și miroasa aftershave, o să se demodeze în curând, spune bărbatul din postă. La modă o să vină tipii ca tine. Bărbatul din postă zâmbește. Nota 7 e o notă mică. 7 iau doar derbeterii care nu învață. Tu n-ai învățat, tu te-ai jucat pe calculator. Noi nu ți-am luat calculator ca să te joci pe el. Noi ți-am luat calculator ca să ajungi departe, mai departe decât ceilalți. Am muncit pentru calculatorul ăsta și acum ai luat 7. Ți-ai bătut joc, ți-ai stricat media. Treci aici, de data asta dau cu palma. Data viitoare să știi că dau cu furtunul. Unde-i Teddy? Mă întreabă fratele. Așa mă întreabă în fiecare zi. A plecat în Italia la ei, îi răspund. Așa îi răspund eu de fiecare dată. Atunci, ce caută maică-sa lui Teddy îmbrăcată negru pe casa scării? Mă întreabă azi. Nu era maică-sa lui Teddy, îi răspund. Oamenii mici cu pălării veneau la început la câteva luni. După aia, din ce în ce mai des. De la un timp vin aproape în fiecare zi. Odată se înghesuie pe calorifer, altă dată alunecă pe frunzele de ficus, se prinde perdea, dansează pe telecomandă, se tevălesc prin firele de covor, alunecă pe parchet sau dorm în coșul cu pâine. Ai mei nu știu de ei, e doar secretul meu și al bunicii. Teddy a murit. Îmi zice fratele. Când moare cineva, e ca și atunci când pleacă în Italia, doar că nu mai poți vorbi cu ei pe WhatsApp. Teddy a murit. Am un deget uriaș cu care îi strivesc pe toți ca pe niște furnici. Am pe peretele din cameră un buton pe care apăs și spălează toți, unul câte unul, ca niște artificii. N-ai curaj să faci asta. Îmi spune bărbatul din postă. Duminică la prânz, bunica i-a spus lui mama că nu vrea să mănânce din supă, pentru că acolo nuată oamenii mici cu pălării. L-am sunat pe tata și am spus că vreau să mă mut la el. Au trecut câteva secunde și el n-a spus nimic. Atunci am închis telefonul și am deslipit de pe tafan și girafa tata. Tot stadionul aplaudă când apar. Fetele aruncă în mine cursuleți de pluș și sutiene. Președintele țării are tricou cu poza mea. Numele meu de 3 milioane de rezultate pe Google. La emisiunea de la 9 seara se arată cum de ziua mea, fix la ora la care m-am născut,
toți oameni de pe pământ au dat drumul la baloane albe în același timp. Mama e direct în studio. Sunt mândră de el, spune mama și își șterge lacrimile cu mâna. Sunt lacrimi de fericire, doamnă, spune moderatoarea și întinde o batistă de hârtie. Bunica a început să ia medicamente ca să-i facă să dispară pe oamenii mici cu pălării. Doar că din cauza lor nu mai vorbește aproape deloc și doarme toată ziua. La majorat fac chef! Chem 40 de oameni! Pe ultima pagină din caietul de bio am început deja să notez lista de invitați! Azi noapte, prietenul soare mea a intrat la mine în cameră. A zis că dacă țip, mă omoară. I-am dat un picior în burtă și a zis că oricum nu scap, că o să vină și în seara următoare. Unchiul mi-a făcut scandal. A zis că mi-am vândut iPod-ul. Eu i-am zis adevărul, că Ileana tu a zis ca să mă lase în pace. Ai mei mi-au spus că o să o ducă la un azil, că acolo sunt oameni care pot să aibă grijă de ea. Înainte să plece, mi-am luat la revedere. Ea s-a uitat la mine și m-a întrebat cine sunt. Azi dimineață i-am spus-o sora mea. M-a crezut, a plâns, m-a luat în brațe și a zis că o să ne descurcăm noi două, că o să reușim. L-a rugat să mă ajute. A zis că sunt mare, să mă descurc singur. Și a râs. Un nasturi de la pijama, din dreptul burții, era desfăcut. Seara, am așteptat-o să iasă de la muncă. Era schimbată, pe drum spre casă mi-a zis că era mai bine să tac. A zis că s-a gândit mai mult și că nu o să ne descurcăm dacă ne mutăm în chirie. După aia a zis că era foarte ok înainte și că acum din cauza mea nu mai e. Tot repeta că era mai bine să nu știe. O să am o rochie din satin verde și un tort cu 4 etaje și cristale Swarovski și toată lumea o să-mi cânte la mulți ani. A zis că el îi bătea pe toți când era la școală. Prin gaura de la pijama ieșeau câteva fire de păr negre. La 12 noaptea o să suflu un tort și Alex o să-mi dăruiască un buchet mare de trandafiri roșii. Mâine-mi fac cheie, ca să mă pot închide în cameră. Oricum o să stau mai mult afară. Oricum o să mă descurc singură. A spus, trebuie să te descurc singur. Am dezlipit-o de pe tavan și pe girafa soră. Acum am rămas doar eu. Ți-am adus ceva. Ce ocazie. Doar așa. Mersi. Zboară până la 40 de metri. L-am făcut după un clip de pe YouTube. E un tip acolo care te explică cum se face. 40 de metri? Nu te cred. Ia, aruncă și vezi. Îmi pare că ești din Italia. De ce mai menții că maica ta e în Italia? Chiar e în Italia. Face curat la o babă. I-am auzit că era ascultat. Mă interesează ce ai auzit. De ce m-ai mințit? Nu te-am mințit! Arată-mi o poză cu ea din Italia. Nu vreau! Am auzit că e internată la nebună. Lasă-mă în pace! Nu e frumos să mă. Maica mea e în Italia. Punct! Pentru? Să ruc cu limba 20 de lei, simplu 15 lei, în total 35. Adică? Vreau amândouă. Mai întâi singur, după aia cu limba. Tu vorbești serios? Da. Nu. Sponsorii nu ia-ți banii. Nu înțeleg. Nu mai e valabilă chestia aia. Gata, am terminat. De ce? Pentru că nu e ok. Bine, atunci fără bani. Nici fără. De ce? Pentru că nu vreau. De ce? Așa. Vreau să știu de ce. Am zis, nu vreau! Vreau să știu de ce nu vrei. Pentru că nu mă mai sărut cu aia de care îmi place. De tine nu mi place. Ce trebuie să fac acum să mă sărut? Nu o să te sărut niciodată! Niciodată, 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 ai înțeles? Am o gumă de șters cu care pot să șterg ce vreau eu. Blocul de vis-a-vis, câine de pe trotuar, pot să șterg și oameni sau părți din oameni. Mai întâi le șterg urechile, apoi capul, apoi îi șterg pe toți. Șterg mașinile, șterg autobuzele, șterg chioșcurile de ziare,
șterg iarba, șterg norii, șterg tot cartierul. Pe ea n-o șterg, dar nu pot să o ating. Am șters toate străzile care duc la ea. Am visat că am luat 7 la geografie și că nu mai iau premii mâine. Știi sentimentul ăla când visezi ceva mega horror și după aia te trezești și pentru câteva secunde nu știi dacă e adevărat? Și încet, încet îți dai seama că a fost doar un vis și ești super fericită. Eu am visat ceva mișto. Era super întuneric. Și eram singură și deodată au apărut în fața mea niște beculețe aprinse care se mișcau și m-am luat pe beculețele alea și am mers și am mers și am mers și am mers până m-am trezit. Beculețe ale lui Teddy. Am așa o presimțire că o să fie bine. Toată noaptea mă învârt în pat, dintr-o parte în alta, dintr-o parte în alta. Până se face lumina afară. În vază de pe birou e un buchet de maci pentru diriga. Toată noaptea am stat la geam și m-am uitat cum cerul schimbă culoarea și cum stelele dispar, una câte una. Acum cerul e roșu, roșu de tot. Zici că Dumnezeu s-a supărat, cu mitraliera, toți îngerii, iar norii s-au îmbibat cu sângele lor. Azi noaptea a sunat telefonul. Am auzit agitație pe hol. În camera bunicii erau ai mei care puneau cutia cu pantofi într-o sacoșă. Am întrebat ce s-a întâmplat și tata mi-a spus să merg înapoi în cameră și să mă culc. Aud voci, paște tocuri de gresie, cheia îngroasă. Am plecat la muncă. Mă dau jos din pat. Aud cum descuie ușa. S-a întors acasă. Am mers în camera mea și m-am îmbrăcat. Merg la baie, dau drumul la apa de la chiuvetă și îmi țin fața sub jetul de apă până amorțesc. Număr până la 1000 și încă o dată până la 1000. Le-am spus alor mei, merg cu voi. Mă uit în oglindă și văd pe toți cum stau aliniați în curtea școlii. Toți se uită la mine. 1000 de ochi se uită fix la mine. 500 de gure încep să râdă și 500 de degete arată spre mine. Închid ochii. Și încă o dată până la 1000. Acum număr pătrățelele de grese de pe polul spitalului. Când deschid iar, gurile și degetele și ochii dispar. Mă dau cu fond de ten peste coșul. Merg în vârf cu picioarele până la ușă. Ascult, e liniște. Și aștept. Am două dungi roșii sub genunchiul stâng, pentru că m-am ras aseară cu lama de picioare.
Asta înseamnă că nu mai pot să îmbrac rochia roz. Blugii mă fac grasă, probez 3 fuste și 8 tricouri. Nu-mi stă bine cu nimic! Merg în vârful picioarelor pe hol. Ușa de la dormitor e întredeschisă. Uniforma e pe scaun, lângă pat. E acolo, în tocul de piele, deasupra curelei. Și aștept. Transpir. Mă dau cu fond de ten pe dungile roșii de sub genunchi. Mă îmbrac în rochia roz. Îi văd cum sunt aliniați în curtea școlii. Și toți se uită spre mine. E cel mai tare concert rock, iar eu sunt super megastarul și toți țipă când mă văd. Știu că toți, absolut toți, au acasă posteri cu mine. Și aștept. În burta mea e un carusel. Intru în dormitor. Când îl scot din toc, inima îmi bate atât de tare încât se aude până la dimensiunea din colț. Caruselul din burta mea se învârte din ce în ce mai tare. Mă gândesc la minutele pe care le-am strâns pentru ea când eram mic. Poate există undeva. Poate o să salvez. Mă întorc în camera mea. Îl simt în mână. E rece. Rece de tot. Ies pe ușă. Vreau să respir și tot aerul din jurul meu dispare. Ca atunci când îți faci capul sub apă în cadă și nu mai poți scoate. Văd din nou 1000 de ochi care se uită la mine. Pe pieptul meu a parcat un camion de 2 tone. Îmi iau blugii negri, un tricou negru și un rucsac negru. Sunt cel mai tare star din toate vremurile. Îmi pun pistolul în rucsac. Lumea o să vorbească despre mine și peste 100 de ani. De ei nu o să mai știe nimeni. Dacă o să-și revin, o să fiu altfel. Jur că nu o să mai bat joc de Donald Duck. Niciodată! Intru înapoi în casă. Închid ușa cu cheia, mă descalț. Pun maci înapoi în vază. Ochii dispar. Caruselul se oprește. Ies pe ușă. Cobor scările și ies din bloc. Încerc să alerg pe străzi și inima îmi bate în continuare. Bat atât de tare încât se aude în radioul de mașini, în difuzorul de la supermarket și în toate stațiile de taxi. Oamenii încep să se miște în ritmul bătăilor inimii mele. A sunat la ușă de câteva ori. Pe urmă s-a făcut liniște. Poate o să se întâmple o minune. Acum respir normal. Mă bag sub plapumă și închid ochii. Am ajuns la școală. Intru în clasa 12B, de la etajul 1. Jos, încă nu e nimeni. Dar la ora 10:30, curtea o să fie plină. Eu o să mă urc pe pervaz, o să deschid geamul și o să trag. Aș putea spune că am avut o mare bucurie în această dimineață văzând această trupă The Knockers de la Colegiul Național Petru Rareș din Suceava cu această excepțională montare după piesa și ea excepțională scrisă de Elise Wilk pe teme de o mare actualitate legate de viața adolescenților, de problemele mai mari pe care ei le înfruntă legate de părinților care pleacă în străinătate, care îi abandonează uneori. În orice caz, un spectacol cu totul și cu totul special, plin de lumină, plin de candoare, plin de prospețime, plin de seriozitate. Aș spune, colcă e de talent acest spectacol, când îi văd pe acești 10 adolescenți, îmi crește inima și în același timp mă umple de tristețe gândul că s-ar putea ca peste 10 ani acești tineri să plece și ei în străinătate, să-și caute destinul acolo, dacă între timp nu se trezește clasa politică și nu pune educația și viitorul
copiilor pe agenda urgenței naționale. Acești copii vorbesc despre prezentul lor, dar vorbesc și despre teama lor de viitor, pentru că în această Europa și în această lume unde capitalismul pare să fie poate prea sălbatic, plecările în masă sunt un fenomen social grav, dramatic. Să nu confundăm plecările cu exodul. România nu mai este de multă vreme confruntată cu plecări, ci cu un adevărat exod, ceea ce este o veritabilă problemă. Să revenim însă la teatrul, pentru că în cadrul acestui festival de teatru din Suceava, această piesă, aș spune că este o explozie de frumusețe, de talent, de bucurie, dar și o propunere de reflexie colectivă în jurul unui fenomen care ne îngrijorează, exodul în masă al românilor, și un alt fenomen, soarta copiilor noștri, care e așa sub semnul întrebării. Nu întâmplător, acești copii, când au început spectacolul, au pus acolo au scrijelit pe o plăcuță grevă. Profesorii sunt în grevă, dar aș spune că imaginația clasei politice este în grevă, pentru că nu găsește soluție pentru a le oferi copiilor, a le oferi tinerilor aici condiții optime de realizare, de satisfacții profesionale. Iată ce îmi sugerează această piesă. Aș spune că trebuie să-i amintim pe coordonatori, Camelia Elena Butnaru, profesoară, și Horia Butnaru, actor la Teatrul din Suceava. Împreună au creat o bijuterie reflexivă și, aș spune, talent cu T mare pentru un teatru cu T mare, cu majuscule.